Bine ai venit la Da Poți, podcastul incluziunii posibile. Suntem aici nu doar pentru a schimba statistici, ci pentru a transforma realității. Asociația Da Poți te invită să fii parte dintr-un efort colectiv pentru a crea o lume în care copiii cu tulburări nu sunt definiți de limitări, ci de potențialul lor nelimitat. Alocă 3,5% și fii martorul unei schimbări cu adevărat remarcabile. Dacă nu știi cum să procedezi, te invit să accesezi linkul de mai jos. Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit la un nou podcast marca Da Poți. Astăzi am un invitat special, un bărbat puternic și un tată luptător care nu se dă bătut și dă din coate pentru a ajunge către cele mai bune soluții în cazul copilului lui. Vorbim astăzi despre Ionuț, tatăl unui copil diagnosticat cu distrofie musculară Duchenne, care la vârsta de 4 ani și jumătate a descoperit diagnosticul. Mai multe ne va povesti el. Bine ai venit, Ionuț! Îți mulțumesc că ai acceptat invitația mea. Înainte de toate, ca să intrăm direct în pâine, aș vrea să-mi povestești ce este distrofia musculară Duchenne. Distrofia musculară Duchenne este o boală genetică rară care afectează unul din 3500 de nou-născuți de sex masculin. Ok, deci preponderent sunt afectați mai mult băieții decât fetele. Da, pentru că apare o mutație pe cromozomul X. Mm-hmm. Ok. Care face ca distrofina, proteină foarte importantă în procesul de protecție a celulei musculare, să nu se producă. Ok. Bun. Spune-mi, te rog, cum ai aflat că Tudor are acest diagnostic? Care au fost primele semne? Ce te-a îngrijorat, ce v-a îngrijorat împreună pe tine și pe soția ta în legătură cu Tudor? Primele semne le observi în momentul în care vezi că există anumite întârzieri în mișcări față de ceilalți copii. Mm-hmm. Adică observi o mișcare mai lentă a copilului, o dificultate în a urca scările. Bun, deci ca să înțelegem, Tudor, până la vârsta de 4 ani și jumătate, da, a avut o dezvoltare normală. Normală însemnând a mers corespunzător, că vorbim, când vorbim despre distrofia musculară Duchenne, vorbim de fapt despre un mare grad de afectare, în primul rând din punct de vedere locomotor. Da. Da? Bun. Până la vârsta de 4 ani și jumătate, Tudor a fost afectat în vreun fel? Ai simțit ceva în neregulă? A fost afectat. Ok. Însă prima reacție a fost să mergem către un alt tip de specialist, care ne-a spus că nu este nicio problemă. Când ai observat primele nereguli, mai exact? Când ai zis, băi, copilul meu, ceva nu e ok cu el, nu e în regulă ce se întâmplă? În mod normal, primele simptome, să zic așa, apar în jurul vârstei de 3 ani. Dar până la 3 ani n-ai observat nimic? Nu. A mers corespunzător? A mers, din punctul nostru de vedere, corespunzător. Ok. Asta e, că depinde și de percepția părintelui. Mm-hmm. Dar acum, având toate informațiile și înțelegând un pic cum ar trebui să fie dezvoltarea din punct de vedere motor a unui copil până la 3 ani, ți-ai schimbat perspectiva? Da. Adică crezi că a avut o dezvoltare normală sau... A avut o dezvoltare mai lentă. Mai lentă? Da. Uh-huh. Dar neavând informațiile pe care le aveam acum, în niciun caz nu am fi mers către o boală genetică rară. Bun. Și ați mers prima dată către un alt specialist. Da. Bănuiesc că vorbim despre kinetoterapeut. Kinetoterapeut. Cred că a fost un... Nu mai știu exact ce specializare avea. Am crezut că are ceva la picioruși. Uh-huh. Știi? Pe partea asta. Ni s-a spus că n-are nimic, să meargă mai mult de sculți. Ok. Iar... Asta la 3 ani? Da, în jurul vârstei de 3 ani. După care, văzând că există această slăbiciune musculară și vrând să o corectăm, am mers către un kinetoterapeut, care, după câteva ședințe de kinetoterapie, ne-a direcționat către un neurolog. Mm-hmm.
În momentul în care am ajuns la neurolog, după o evaluare, s-au făcut niște analize din care a reieșit că poate fi un tip de distrofie musculară. Adică sunt niște indici în sânge care îți pot indica că este vorba de o distrofie musculară. În regulă, deci practic în urma unor analize de sânge, da, părinții pot vedea că există, sau mă rog, pot exista niște indici care să le dea de înțeles părinților că există o problematică care îi pot duce în zona aceasta de diagnostic. Da. În cazul ăsta vorbim de creatinchinază. Uh-huh. Un indice care în mod normal este în jurul valorii de 300. În cazul lui Tudor a fost 18.000. 18.000? O diferență foarte mare. Uh-huh. Enormă, nu foarte mare, dacă mă întreb pe mine. După analizele acestea de sânge și evaluarea pe care a făcut-o neurologul, s-a făcut o analiză genetică. Ok. S-a trimis către un institut genetic. La fel, tot s-a prelevat o analiză de sânge și a venit rezultatul. În cât timp ați primit rezultatul? Cred că în aproximativ o lună de zile. Deci, o lună de zile. Da. Uh-huh. Noi am făcut această analiză la Obregia. Obregia avea o colaborare cu un institut din Germania, uh-huh, și a durat un pic până am primit rezultatele. Ok. Cum se manifestă mai exact această distrofie musculară Duchenne? Fiind o boală degenerativă, printr-o... Haideți să explicăm părinților ce înseamnă degenerativ. Este o boală care evoluează în timp. Dar nu evoluează în bine. Nu evoluează în bine. Ci involuează, practic. Da. Uh-huh. Crește slăbiciunea musculară. Iar mușchii sunt prezenți la nivelul întregului corp. Absolut. Și care sunt cele mai vizibile semne? Unde îți dai seama că scade, de fapt, această rezistență musculară? În primă fază se observă în mers. În mers. Da. Deci mersul devine mai dificil, urcatul scărilor este dificil, adică trebuie să se sprijine de balustradă. Mm-hmm. Sunt copilași care nu pot sări, adică pentru Tudor săritul înseamnă ridicat pe vârfuri. Ok. Alergatul înseamnă un mers mai alert. Observă la el și o slăbire a musculaturii din zona pelviană. Uh-huh. Are un mers mai legănat. Ok. În ceea ce privește partea superioară, se observă ceva? Este mai puțin vizibil în prima parte. Uh-huh. De exemplu, în ceea ce privesc membrele, da? Atunci când trebuie să care ceva, este mai greu? Este mai greu, uh-huh, da, dar este mai puțin vizibil, adică nu are dificultățile în fazele inițiale la membrele superioare atât de accentuate ca la membrele inferioare. Uh-huh. În regulă. Cum se poate diagnostica această distrofie musculară Duchenne? Sau începând cu ce vârstă ar putea fi diagnosticată această distrofie? Îți dorești să afli toate informațiile înainte de naștere, există posibilitatea de a afla, în urma unei biopsii, din câte știu eu, după a 10-a săptămână de sarcină. Poți afla dacă copilul tău este unul din cei 3500 de copii care au distrofie musculară Duchenne. Bun. Să spunem că n-am făcut acest test, da, în timpul sarcinii. Când cel mai devreme putem afla că există vorba despre acest diagnostic? Începând cu ce vârstă? Cu câteva luni? Cu un an? Poți afla oricând, adică sunt cazuri în care părinții au aflat în primele luni de viață ale copilului în urma unei altui tip de afecțiune. Ok. Asta vorbeam un pic mai devreme, adică copilașul poate a răcit, a avut o răceală mai puternică, ei s-au făcut niște analize de sânge. Mhm. Iar indicii, anumiți indici, au ieșit foarte mult cu valori foarte mari. Da, cu valori foarte mari. Și de acolo un specialist poate să meargă și către această ipoteză. Că este vorba de un tip de distrofie.
după care se merge către analiza genetică care îți spune ce tip de distrofie are acel copil sau dacă are distrofie musculară. În regulă. Povestește-mi puțin cum ai gestionat tu sau cum gestionezi tu diagnosticul copilului tău. Îți dai seama că în prima fază este un șoc. Mm-hmm. Un șoc, clar, emoțional. Fiind o boală genetică rară, nu știam de așa ceva. Nu avem pe nimeni în familie care să fie avut o astfel de afecțiune. Și nu te aștepți ca copilul tău să aibă așa ceva. Absolut. Adică era ultimul lucru la care ne-am fi gândit noi în momentul în care am mers către kinetoterapeut. Ne-am gândit că este vorba de o slăbire musculară și am încercat să corectăm chestia asta din timp. Uh-huh. Adică copilașul meu merge un pic mai altfel. Hai să mergem să lucrăm anumite grupe de mușchi, să facă anumite tipuri de exerciții care să-l ajute. Este un șoc pentru toată familia. Adică toată familia, în momentul în care primești un astfel de diagnostic, toată familia este afectată. Bun, însă drumul tău nu s-a oprit la acel șoc și ai început să cauți. Să cauți informații, să cauți soluții, să cauți oameni prin intermediul cărora să te agăți de ceva. Exact. Ce informații ai până în momentul de față în legătură cu acest tip de diagnostic? Vreau să abordez un pic și subiectul ăsta. Exact asta am început să fac și cred că toți părinții, în momentul în care află, încep să se informeze. Da. Chiar în timpul unor vizite pe care le facem la medici, medicii ne spun, de la voi aflăm noutăți. Pentru că noi suntem focusați doar pe chestia asta. Adică eu sunt focusat pe distrofia musculară Duchenne. Un medic neurolog. Evident, are antenele întinse către mai multe, exact, clar, diagnostice. Și în momentul în care cazurile pe care le gestionez de distrofie musculară Duchenne sunt foarte puține, ca idee la noi în țară în momentul de față, din informațiile pe care le avem, nu pot să-ți dau un număr exact, dar sunt între 400 și 600 de copii cu distrofie musculară Duchenne. Nu avem un număr clar. Mm-hmm. În jur de 400 sunt diagnosticați, însă cu siguranță sunt și copii și mai mulți nediagnosticați. Care nu sunt diagnosticați sau nu sunt diagnosticați corect. Absolut, clar. Din cauza lipsei de informație. Da, da. Ce crezi că ar trebui să știe părinții? Ar trebui să fie atenți la semnele pe care le oferă această afecțiune și să încerce, dacă observă că este ceva neregulă cu copilul, să încerce să afle afecțiunea. Eu cred și consider că o abordare corectă, multidisciplinară, făcută dintr-o etapă mai incipientă, da, nu găseam cuvântul, îți mulțumesc, incipientă a afecțiunii, poate duce la o întârziere acestei, la întârzierea evoluției, pentru că noi asta facem. Noi în momentul de față ce facem? Încercăm să întârziem evoluția afecțiunii în speranța că se va găsi un tratament. Bun. Ce soluții sunt în acest moment? Deci, practic, tu spuneai că doar încercați să încetiniți evoluția, da? Da. Diagnosticului. Însă, există vreo soluție minune? Sunt terapii în stadii de cercetare, okay, mai avansate sau mai puțin avansate. Mm-hmm. Și aici depinde de ce tip de deleție are copilul. Dacă are o deleție mai rară, este posibil ca numărul de terapii aflate în studiu pentru acea deleție să fie mai redus. Care sunt terapiile disponibile la noi în țară în acest moment pentru distrofia musculară Duchenne? La noi în țară este un pic mai dificil ca terapii de ultimă generație. Ce există, o să spun ce există la nivel global. Da, da, da. În momentul de față cam toată lumea se uită către Statele Unite ale Americii.
ar fi skip-ul de exoni și terapia genetică. În cazul skip-ului de exoni, este făcut pentru un anumit skip de exoni. Da. În cazul terapiei genetice, aici se adresează aproape tuturor mutațiilor. Uh-huh. Adică e mai globală treaba asta. Da, da, da. Uh-huh. Și la noi în țară? La noi în țară, pentru prima dată, anul trecut, a fost un studiu la Spitalul Robănescu. Care, mai exact, ce viza? Un skip de exon pentru exonul 51, sper să nu greșesc. Uh-huh. Cu ce fel de rezultate? Nu am date. Nu sunt date. Da, nu, adică n-am datele să pot să spun uh-huh. exact care este evoluția. În momentul în care această terapie este în testare, fiind o boală rară, oricum este un proces mai accelerat. Adică, nu știu, în cazul unui medicament poate dura testarea 6-7 ani, în cazul unei boli rare, poate să dureze în jur de 3-4-5 ani de zile. Uh-huh. Adică este puțin accelerat procesul. Da. În cazul skip-ului de exon, la fel, din câte știu, administrarea se face o dată pe săptămână, se administrează acest tratament o dată pe săptămână și îți oferă un pic de timp în plus. Adică nu este neapărat o vindecare. Maxim ar fi o stagnare a evoluției. O stagnare a evoluției. Dar... deci e foarte important ca părinții să înțeleagă că până în acest moment, da, nu există o terapie minune, o soluție minune, din păcate, da, nu există un medicament minune, ci în acest moment studiile, toate studiile care sunt făcute, sunt făcute doar în baza unor idei de stagnare a evoluției, nu de oprire. Da, în momentul de față, cea mai accesată, sau cel puțin în Statele Unite, cei mai mulți părinți își doresc să acceseze terapia genetică dezvoltată de cei de la Sarepta. Ok. Dacă vii din altă țară, în momentul de față, nu poți să accesezi acest tip de terapie în Uniunea Europeană. În Europa nu este aprobată. Și nu este aprobată de ce? Pentru că au fost și niște reacții adverse. Ce reacții adverse pot fi? Bine, după, în timpul studiilor au fost și decese. Okay. În timpul studiului. Mm-hmm. S-au eliminat aceste reacții, adică s-au identificat anumite skip-uri de exon pentru care nu se pretează acest tip de terapie. Iar în momentul de față, ca și riscuri, îți poate fi afectat ficatul. Da. Destul de grav. Poate fi afectată inima, destul de grav. Copilul tău mai are și alte tipuri de comorbidități în afară de acest diagnostic? Din câte știu eu, nu. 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 Însă pot fi și tulburări. Sau pot apărea și în timp, bănuiesc, nu? Cred că pot apărea și în timp, dar pot fi prezente și de la naștere. Mhm. Uh-huh. Tulburări din spectrul autismului, da. Dificultăți de vorbire, adică sunt copilași care lucrează și cu logoped. Da, fac și terapie cognitiv-comportamentală. Exact. Da, da. Acolo este și mai complicat, clar. Noi acum vorbim despre un copil cu dezvoltare tipică, da, adică care n-a avut o întârziere în dezvoltarea limbajului sau o întârziere în dezvoltarea asta cognitivă, ci vorbim despre, practic, o degenerare, da, a sistemului locomotor, în mare parte. Muscular. Da, muscular. Pentru că ce este afectat este celula musculară, uh-huh. prezentă în tot organismul. Da.
speranța pentru acest copilaș este de a merge până în jurul vârstei de 12-13 ani, după care va trebui să fie, să se deplaseze într-un scaun. Ok. Iar în timp ți este afectat, fiind un mușchi, și inima. Mm-hmm. Deci apar afecțiunile cardiace. Bun, deci până în acest moment, la noi în țară, din cunoștințele pe care tu le ai, copiii, da, au mers cel mai mult independent pe picioarele lor, maximum până la vârsta de 12 ani. 12-13 ani, da? După care se trece la următoarea etapă, practic, cea scaunului cu rotile. Da. Da? Care este speranța de viață, rata de viață cea mai mare a unui copil cu distrofie musculară Duchenne? Chiar de curând mai urmăream anumite emisiuni și am văzut că în statele unde copilul sau tânărul beneficiază de tot pachetul ăsta de îngrijire și okay, este corespunzătoare, se poate ajunge și până la 40 de ani. La noi în țară, din câte cunosc eu, la fel, cred că tânărul cu cea mai mare vârstă în acest moment are 25 de ani. Ok, deci 25 de ani, practic. Ce înseamnă pentru tine ca părinte asta? Înseamnă că... Să știi aceste informații, pentru că sunt niște informații pe care practic le știi dinainte, știi? Și nu e chiar ușor de digerat. Când îți dorești un copil, te gândești, wow, o să ne creăm lucruri împreună, o să, nu știu, fiecare părinte vizualizează într-un fel viitorul copilului lui. Da? În momentul în care dinainte să trăiești lucrurile alea, tu știi că, ok, speranța de viață este atât, asta se poate întâmpla, asta se va întâmpla pe parcurs. Cum este să știi toate aceste informații? Cum este de dus, că ușor nu este, cu siguranță? Nu este ușor de dus, dar tocmai de asta încerc să gândesc pozitiv și să caut soluții. Încercăm să accesăm terapii aflate în fază de dezvoltare. Încercăm să aducem și în România astfel de terapii prin intermediul spitalelor, al specialiștilor. Eu personal nu pot să aduc. Absolut, da. Da. Există companii farmaceutice care foarte mari, care au început să investească și să caute, există să într-adevăr tratamente. Și o organizație pe care voi aveți, da? Da, există asociații și în România. Uh-huh. Care este cea mai cunoscută asociație din România? Parent Project România. Parent Project România. Uh-huh. Care ce face mai exact această comunitate de părinți? Că știu că e o comunitate de părinți, da? Anual organizăm, asociația organizează o conferință în care reunește familiile, adică foarte important pentru mine, anul acesta a fost primul an în care am mers acolo, la Craiova, anul acesta s-a făcut la Craiova, reunește familii. Da. Și ce faceți? Împărtășiți experiențe sau cum funcționează lucrurile? Pe lângă faptul că împărtășim experiențe și ajută faptul să discuți cu niște oameni care sunt în aceeași situație ca și tine, relativ. Situație, da, și au niște copilași cu vârste mai mari și vezi că încă au puterea de a sta cu zâmbetul pe față. Aduc și specialiști. Okay. Adică vin medici din... Anul acesta au venit din Italia, din Franța, specialiști din România, care discută cu comunitatea. Din punct de vedere medical. Din punct de vedere medical, da. Dar ce ne facem noi, Ionuț, cu părinții care au renunțat la luptă? Pentru că atunci când spre tine vin tot felul de informații, informații care cumva îți cam prezic viitorul copilului tău, evident că primul instinct este de, ok, nu mai am ce să fac. Oricum, niciunul până acum n-a reușit să treacă mai mult de vârsta nu știu care, da? Te demoralizează.
Și atunci sunt foarte mulți părinți care au renunțat la luptă. Exact. Ce e de făcut cu acești părinți? Trebuie, din punctul meu de vedere, ar trebui să rămână conectați la tot ce înseamnă informație, să fie apropiați de asociațiile care luptă distrofia musculară Duchenne și să creadă că va apărea ceva. Și mai mult decât atât, să ceară ajutorul specialistului, pentru că mi se pare extrem de important ca părintele să discute cu un specialist. Și aici vreau să subliniez rolul psihologului. Este un rol foarte important. Un rol foarte important. Care, din păcate, este, cred că, cel mai neglijat. Este cel mai neglijat. De ce? În această relație cu pacientul. Da. De ce? Același lucru, sau, mă rog, cam aproximativ același lucru se întâmplă și în cazul copiilor cu tulburări din spectru. Și nu numai. În momentul în care apare un diagnostic în viața părinților, da, și când îți dai seama că lucrurile nu funcționează așa cum ar trebui să funcționeze, primul instinct este să cauți toate soluțiile pentru copil. Mai puțin să te gândești la tine, părintele, da? Pentru că este goana aceasta după a-l face pe el bine. Fac orice să-l fac pe el bine. Însă, în toată această fugă, uităm că 99,9% din timp copilul își petrece timpul cu familia. Și atât timp cât părinții nu sunt bine din punct de vedere emoțional și nu sunt conectați la propriul lor copil și îl privesc doar prin ochii unui diagnostic, automat are o influență majoră și asupra copilului, asupra dezvoltării emoționale a unui copil. Cu atât mai mult cu cât vorbim despre, uite, cum vorbim despre cazul lui Tudor, un copil cu o dezvoltare cognitivă normală, da, în parametri normali, care înțelege ce se întâmplă în jurul lui. Da? Înțelege că își dă seama că nu mai poate să mai meargă poate foarte bine, sau nu poate să sară, sau nu poate să alerge cum ar trebui. Și atunci, oamenii au nevoie de un sprijin pentru a învăța pe părinți, da? Că ăsta consider că este rolul psihologului, să-i îndrume pe părinți cum să gestioneze situațiile în care copilul poate are, nu știu, o situație în care e la pământ, nu mai vrea să mai facă lucruri, nu mai vrea să mai meargă, nu mai vrea să mai, nu știu, să se mai joace. Dar și părintele se simte complet lipsit de resurse. Iar în momentul în care nu ai un sprijin și te focusezi doar lasă-mă pe mine, că-mi trece, caut soluții pentru copil, de fapt nu faci decât să mai pui o piedică. Mai pui o piedică și încă o piedică și asta degradează și starea copilului, starea emoțională a copilului. Acum o să îți adresez o întrebare mai sensibilă, ca să spun așa. Tudor știe despre acest diagnostic în acest moment? Nu. Știe. În general, părinții cu care ai comunicat le-au povestit copiilor despre diagnostic și dacă da, când au făcut-o, în ce momente? Din informațiile pe care le deții tu, evident. Cunosc părinți care le-au spus despre diagnostic în jurul vârstei de 5-6 ani. În regulă. Și sunt părinți care le-au spus că au o afecțiune fără a intra în detalii. Adică modul în care le-a spus că au... Nu le-au spus că au Duchenne. Nu le-au spus ce presupune Duchenne. Este foarte greu de transmis informația asta către un copil mic. În orice caz, pentru un copil, ai spune de denumirea unui diagnostic, da, e o informație complet abstractă. Pe mine mă interesează dacă există părinți care le-au transmis copiilor, uite, mami, există această
problematică pe care o întâmpinăm, în care, uite, mușchii tăi devin din ce în ce mai slabi, poate, nu știu, maniera în care o transmit părinții, da? Dar uite, din păcate există posibilitatea ca, nu știu, la vârsta de nu știu când, care nu o să mai pot să mai mergi. Adică au fost părinți care au transmis informația mai brut? Cunosc un singur caz de părinte care a transmis informația mai brut. Și care a fost reacția copilului? De la el a fost că reacția a fost una pozitivă și l-a întărit pe copil. Acum nu știu cât de... Pentru că, sincer, această situație în care tu ai niște predictibilități în ceea ce privește rata de supraviețuire a copiilor pe termen lung, da, și mai mult când vorbim despre viața adultă, mă duce foarte mult cu gândul la pacienții oncologici. Da, copiii diagnosticați cu cancer, care știu că nu mai au foarte mult de trăit. Știi? Uite, chiar mi-a adus aminte acum, mă uitam un pic la un interviu al doamnei Izabela Tudorache, președintele Asociației Parent Project, în care abordase și ideea asta sub o altă formă, însă în cazul cancerului există o rată de vindecare. Absolut. O rată. O rată de... mică, dar există. Mai mică, mai mare, în funcție de... În cazul distrofiei Duchenne, în acest moment, nu există rată de vindecare. De asta spun că mi se pare că sunt relativ similare, da, din acest punct de vedere. Dar doar din acest punct de vedere. Și mă gândesc că abordarea specialistului sau a echipei acestea multidisciplinare ar trebui să meargă și în această direcție. Pentru că atunci când, vorbim despre pacienții oncologici, vorbim despre a ști cum să gestionezi situația cu familia în primă fază și apoi a ști cum să gestionezi situația cu copilul, care mai devreme sau mai târziu află despre diagnostic și începe să facă parte integrată din el, diagnosticul, știi? E un subiect foarte sensibil. Subiect care, dacă mă întreb pe mine, poate fi abordat în toate felurile posibile, pentru că poate percepem lucrurile și diferit ca oameni. Poate sunt oameni care consideră că ai spune copilului în maniera în care el poate să înțeleagă și într-o manieră cât de cât conținătoare, este, nu știu, o crimă. Da? Sau sunt părinți care consideră că trebuie să-i spui totul real cum este, să simtă și el, să știe și el despre ce e vorba. Știi? Nici una, nici alta nu mi se par cele mai bune soluții, ci cred că aplicabilitatea unei strategii diferă de la o familie la alta. Pentru că și cazuistica este diferită. Corect. Copilul tău nu înseamnă că seamănă cu un alt copil care este diagnosticat cu distrofie musculară Duchenne, corect? Corect. Cum vezi tu varianta cea mai potrivită, în calitate de părinte, evident, în cazul tău? De exemplu, ce ți s-ar părea ție cel mai sănătos ca modalitate de abordare a unei familii? Din toate punctele de vedere, că vorbim despre partea medicală, că vorbim despre partea emoțională, că vorbim despre integrare, că vorbim și asta este o altă latură sensibilă, da? Pentru că copilul îl duce într-un mediu social unde ceilalți îl observă că merge mai greu, că poate nu sare și atunci pot fi victimele bullying-ului, pot începe frustrările, da? Nu știu să sar, ceilalți copii sar, eu nu sunt bun, și așa mai departe, vorbim despre stimă de sine scăzută și așa mai departe, da? Sunt multe, multe paliere care cumva au nevoie de intervenții diferite. Spuneai despre această echipă multidisciplinară. Ce ar trebui să conțină sau cine ar trebui să fie inclus în această echipă multidisciplinară?
Și care este rolul părintelui în această echipă multidisciplinară? Pentru că într-o echipă multidisciplinară, din punctul meu de vedere ca specialist, face parte și părintele. Ideal, din această echipă multidisciplinară ar trebui să fie un neurolog. Deci un neurolog, ok. Da, chiar dacă este o afecțiune musculară, cam peste tot în lume, cel care coordonează echipa este un neurolog. Deci avem nevoie de neurolog, genetician, cardiolog, pneumolog, pentru că aici, în faze mai avansate, apar problemele. Mm-hmm. Kinetoterapeut, foarte important, endocrinolog, psiholog. Da. Și cum ai spus și tu, familia este foarte importantă. Da, familia reprezintă de fapt pionul și stâlpul de rezistență al copilului, pentru că ceilalți specialiști fac parte din viața copilului într-o măsură foarte, foarte mică. Cum este viața socială a lui Tudor în acest moment? El merge la grădiniță? Merge la grădiniță, a fost la creșă. Da. Nu știam în momentul acela că este vreo afecțiune. Da. Adică nu observasem sau nu eram conștienți că micile întârzieri în dezvoltare, dezvoltarea motorii a lui, ar avea o astfel de cauză. Am mers la creșă, merge la grădiniță, este grupa mare, la anul începe grupa 0 la școală. Se înțelege foarte bine cu ceilalți copilași, nu vine supărat acasă, adică până în momentul de față nu m-am confruntat cu situația de a-mi spune: tati, dar eu de ce nu pot să fac asta? Mm-hmm. Încerc să-l fac să acceseze toate lucrurile pe care le accesează ceilalți copii. Ok, practic tu încerci să-i oferi un cadru de normalitate. Da. Ok. Spune-mi dacă el, până în acest moment, până la această vârstă, a sesizat ceva în regulă cu el. Posibil, și dacă da, cum a abordat problema față de voi? Posibil să fi sesizat, însă nu a abordat acest subiect cu noi. Adică nu, deci nu l-a discutat. Nu. Mm-hmm. Nu am fost pus în fața faptului de a da explicații legate de ce nu pot să sar. Dar tu crezi că el își dă seama că există o problemă în acest moment? Cred că își dă seama că e ceva diferit. Dar uite, chiar astăzi de dimineață ți-am spus că am fost la o conferință, la un workshop, unde o doamnă din Marea Britanie ne-a spus că este foarte important pentru ei și mai ales și în familie unde sunt mai mulți copii. În familie în care sunt mai mulți copii, sunt copii care pot fi afectați și copii care nu sunt afectați. Absolut, absolut. De această afecțiune. Trebuie să găsim activități pe care ei să le facă și poate ceilalți copii să nu le facă. Nu știu, de exemplu, poate îți place să gătești. Tudor să joacă foarte mult cu chestiile astea, cu disciplinetic, mm-hmm, gătește, implicat în tot ce înseamnă bucătăria familiei. Am înțeles, așa. Este un Jamila 2. Da, da. Trebuie găsite chestii prin care să le arăți că și ei pot face chestii pe care ceilalți copii nu le fac. Adică tu vrei să spui că ai primit o informație care spune așa: ok, sunt lucruri pe care ei nu le pot face la fel ca ceilalți copii, da, dar găsiți lucruri pe care alți copii nu le pot face și ei le pot face. Da. Ok. Și ți-au fost date niște exemple în sensul acesta? Ți-am zis și de exemplu de mai devreme. Nu știu, îi place să gătească. Ok. Poate să cânte la pian. Bun. Este de genul ăsta. Da, da, aici vorbim despre mediul copilului. Da. Da, adică nu vorbim despre faptul că, pentru că nu vreau să înțeleagă oamenii greșit. Tu te referi la a face lucruri pe care alți copii nu le fac, la copiii care sunt în mediul copilului tău. Da. Da? El are copii în mediu care, nu știu, joacă fotbal și nu știu ce mai fac, în not. Merg la not, da?
Și atunci copilul tău nu merge la not, poate, să zicem, sau nu merge la fotbal, dar el gătește, face pian și alte lucruri. Te îngăsi o activitate. Am înțeles. Să-i arate că poate face alte chestii. Da. Voiam să clarificăm asta ca să nu înțeleagă părinții că ar trebui să găsim niște activități de care nu s-a mai auzit, no. Și că facem referire la toți copiii. Dacă copilul meu nu poate să facă lucrurile pe care le fac toți ceilalți copii din lumea aceasta, no. Trebuie să-i găsesc ceva ce nu mai face niciun copil din lumea asta și să facă doar al meu. No, da? No. Deci vorbim despre mediul copilului. Exact, da. Uh-huh. Și se referea la familiile cu mai mulți copii. Am înțeles. Era un mediu mai restrâns. Uh-huh. Ok, deci vorbea mai mult particular, da, mai mult particular decât general. Bun. Cum crezi că ar fi o eventuală discuție cu Tudor? În momentul ăsta foarte dificil. Adică, sincer, spun că nu... Pentru tine. Pentru mine, da. Am un... Cunosc un tătic foarte inteligent, Lucian Șchiopu din Cluj, care de fiecare dată când îl vede pe Tudor și l-a văzut și astăzi, spune că ești un copil deosebit. Tu ești un băiețel deosebit. Ok. Și ce crezi că înțelege el prin asta? Nu știu cât de mult înțelege acum. Mm-hmm. Crezi că îi va fi dificil să înțeleagă informația? Sau crezi că ar ajuta să... nu știu, informația să o primească din partea altei persoane sau cum vezi tu lucrurile într-un mod cât mai sănătos pentru copilul tău? Pentru că știi foarte bine, specialiștii pot spune foarte multe lucruri. Ți se recomandă X, Y, Z. Însă cel mai bun terapeut specialist pentru copil întotdeauna va rămâne părintele. El își petrece 99,9% din timp cu copilul. Da? El îi știe toate grimasele, toate nevoile, toate situațiile problematice, toate momentele de bucurie, fiecare motivație și așa mai departe. Care crezi tu că este cea mai bună modalitate prin care îi putea prezenta copilului tău sau îi putea vorbi copilului tău, nu acum, mai târziu, nu știu, cum vezi tu lucrurile? Sincer, nu m-am gândit la chestia asta și în momentul ăsta nu doresc să fac chestia asta. Ok, deci focusul tău... Deși nu este un lucru sănătos. Înțeleg. Și știu că nu ești de acord cu mine. Dar nu spun că nu sunt de acord. Mă repet, fiecare părinte alege să facă lucrurile în maniera în care simte el că poate să le facă. Pentru că s-ar putea ca nu lui Tudor să-i fie greu, ci s-ar putea să vă fie vouă greu să faceți asta în acest moment. Da. Da? Cu atât mai mult cu cât poate focusul tău în acest moment să fie altul. Focusul este să găsești soluții. Exact. Mai mult decât să stai acolo, exact. Să te gândești cum se simte, cum mă simt eu, cum se simte. Se întâmple, nu o să mai... Adică să prevăd deja o evoluție care a fost în cazul altor copii. Asta ține, lucrurile evoluează și încerc să rămân pe direcția asta, de a fi conectat cu tot ce înseamnă noutate în domeniu și de a încerca să le accesăm și să le avem și la noi în România. Ok, deci focusul tău ăsta este. De a aduce din afară informație cât mai multă părinților din România. Gândește-te că spre deosebire de acum 20 și ceva de ani, nivelul de informare și de intervenție în cazul copiilor, da? De abordare acestei afecțiuni este mult diferit. Speranța de viață a crescut foarte mult și constant apar lucruri noi. Da, pentru că lumea este într-o continuă evoluție, automat. Estimările optimiste sunt că nu știu, 3, 5, 10 ani și pentru această afecțiune va exista un tratament. Și asta e minunat. E încă doar o speranță. Da, trebuie să te focusezi
pe a menține copilul în cea mai bună stare fizică. Da, pentru că aici este vorba foarte mult de partea fizică, real. Și atunci focusul părintelui întotdeauna este pe, da, a îmbunătăți, de fapt, calitatea vieții. Asta se cam, asta este exprimarea pe care o regăsim. Mm-hmm. Trebuie să îmbunătățești calitatea vieții. Absolut, absolut. Lucru pe care îl facem și în cazul copiilor care nu au niciun fel de diagnostic. Da. Da? Bun, spune-mi care sunt cele mai mari lecții pe care le-ai învățat de când ai intrat în această lume. Mie încă mi se pare incredibil să cunosc tineri, nu copilași, care luptă cu această afecțiune cu zâmbetul pe buze. Ok. Ce înseamnă asta? Adică ai purtat discuții cu tineri care sunt diagnosticați cu această distrofie musculară Duchenne, care ți-au povestit lucruri? N-am intrat foarte mult în dialog cu ei. Da. Însă îi văd, am interacționat cu ei și am văzut că își păstrează spiritul ăsta de luptă și nu renunță. Și este foarte important chestia asta. Adică în multe cazuri cred că renunță familia și renunță și copilul într-un final, pentru că nu are resurse. Da. Înaintea lor. Absolut. Ei luptă, sunt imobilizați în pat. Da. Și își păstrează zâmbetul pe buze. Se bucură de fiecare clipă din viață. Cum ai văzut pe părinții acestor tineri? Sunt și cazuri de altă natură în care sunt copilași care au renunțat să lupte. Ce înseamnă că au renunțat să lupte? Au decis că nu-și doresc să aibă o astfel de viață și poate nu și-au mai dorit să acceseze tratament, anumite tipuri de tratament care întârzie evoluția. A, deci au refuzat tratamentul. Da. Și în cazul copiilor care sunt optimiști? În cazul copiilor care sunt optimiști. Ce părinți ai văzut lângă ei? Cum arătau părinții acestor copii optimiști? Măi, sunt părinți puternici, însă au nevoie de suport. Pentru că sunt alte cerințe pe care le are un tânăr. Absolut. Adult, imobilizat la pat. Este nevoie de suport din partea comunității, din partea asociațiilor, din partea autorităților. Uite, avem situații în care copilașul nu mai iese de un an din casă pentru că stă la etaj și blocul n-are lift. Da, din păcate încă ne aflăm și în situații de genul acesta. Un scaun pentru o astfel de afecțiune este un scaun mai special care îți oferă un anumit tip de suport. Un scaun de genul ăsta costă în jur de 5-6 mii de euro. Nu este un simplu scaun cu rotile. Pentru că acel copil are nevoie de suport lombar, cervical. Sunt copii care nu mai pot sta în fund și trebuie să stea într-o anumită poziție în acel scaun. Da, absolut. La fel, aici are nevoie de, familia are nevoie de suport. Sunt familii care, din păcate, nu pot să-și permită să achiziționeze pentru copilași acel scaun care costă 5-6 mii de euro. Absolut. Sunt convinsă că dacă nu mai mult de un sfert, ne ducem către jumătate dintre aceste familii care poate nu-și permit financiar, din punct de vedere financiar, să acceseze. Și aici trebuie să intervină societatea, asociațiile, sigur, statul, care ar trebui să vină în sprijinul acestor copii. Dar oamenii, din păcate, lucrurile nu stau chiar atât de roz în, da, țara noastră. La fel cum ai spus și tu în început, oamenii pot ajuta, pot să direcționeze către asociații. Către ce asociații care pot fac ceva? Da, către ce asociații pot direcționa oamenii în acest moment în cazul copiilor cu distrofie musculară Duchenne? Măi, eu am ales în momentul ăsta să merg alături de asociația Parent Project. Ok, bun. Deci, ca să știe toată lumea, da?
oamenii care sunt interesați să redirecționeze 3,5% sau firmele care pot redirecționa sau vor să facă donații în cazul copiilor cu diagnostic de distrofie musculară Duchenne, pot accesa asociația Parent Project România, da? Acolo unde veți putea primi cât mai multe informații, corect? Exact. Dacă se accesează pagina de Facebook Parent Project România, acolo veți afla toate informațiile necesare. Există pagina de Facebook, există site, există distribuiri mediul online. La fel de important este și asociația voastră, pentru că noi am mai discutat și sper să putem avea o colaborare și la nivel de asociații. Da. Pentru că simt lipsa suportului unui psiholog. Adică oamenii trebuie să vorbească cu cineva. Absolut. Și foarte mult. Și nu numai asta. Asta voiam să spun. Adică din lista aia de echipă multidisciplinară, din păcate, psihologul, din punctul meu de vedere, este ultimul accesat. Ultimul accesat, da. Da, așa adică este. Adică îi dăm, din păcate, noi ca părinți, îi dăm cea mai puțină importanță. Deci, deși el ar trebui să fie undeva în partea de sus a listei. Cu siguranță, cu siguranță. Tocmai de asta ne și aflăm astăzi aici. Pentru că scopul acestui podcast este de informare, da? Și de a înțelege oamenii ce înseamnă cu adevărat copilul ca un întreg. Copilul diagnosticat cu distrofie musculară Duchenne. El este un întreg care are nevoie, da, de mai mulți oameni în jurul lui. Dacă un om din echipa asta lipsește, evoluția nu o să fie aceeași. Exact, așa este. Până să discut cu tine, eu nu am auzit de acest diagnostic. Nici noi. Da? Și sunt convinsă că foarte mulți dintre colegii mei de breaslă nu au auzit de acest diagnostic. Pentru că este un diagnostic rar întâlnit. Sunt peste 1000 de boli rare. Absolut. Și sunt mult mai multe diagnostice despre care nu știm. Dar dacă vorbim, de exemplu, despre tulburarea din spectru autist, îți spun eu că în acest moment rata de informare este de 50 de ori mai mare. Corect. Și atunci dacă noi venim acum cu un prim pas. Noi am făcut un prim pas. Da? Pe lângă ce face Parent Project România, pe lângă ce faci tu în calitate de părinte, adult, independent, am făcut și noi un pas astăzi aici, oferindu-le oamenilor niște informații din partea unui specialist și din partea unui părinte care și-au unit forțele și încearcă să găsească niște soluții. Sau încearcă să informeze cât mai mulți oameni, să ajungă informația la cât mai mulți oameni, tocmai pentru a avea parte de deschidere. Pentru că eu ca specialist, dacă nu știu că există acest diagnostic, nu am cum să vin să ajut. Da? Dar dacă eu am informații și cunosc și încep să interacționez de fapt cu această zonă, automat că și părinții la fel încep să vină către specialiștii din această zonă, sunt convinsă că lucrurile vor evolua într-o direcție potrivită. Dar vezi tu, în cazul acestui diagnostic, focusul este foarte mult pe partea medicală și pe partea aceasta de motricitate. Da? Specialiști din zona aceasta, kinetoterapie sau care mai sunt, ergoterapeuți sau nu mai știu ce fel de... Să cred că foarte important este și partea asta de motivație pe care ar putea să o aducă psihologul în terapii. Pentru că foarte mult în lucrul cu cel mic trebuie să se pună accent pe lucruri pe care trebuie el să le facă. Absolut, pe motivația copilului. Motivația, da? Și dacă copilul nu este motivat, automat este foarte greu să poți pune în practică, oricât de mult ai lupta. Dar evident că drumul nu începe de la copil niciodată, începe de la familie. Și atunci în momentul în care prima dată ei interacționez cu familia,
automat, ulterior poți să ajungi și la copil. Dar până nu interacționezi cu familia, nu discuți, afli informații, lucrezi acolo cu ei, pentru că e multă durere. Da? De cele mai multe ori, părinții, ca și în cazul părinților copiilor cu tulburări, în momentul în care primesc un diagnostic, ajung să privească copilul doar prin lentilele acelui diagnostic. Și ajung în situații în care lasă-l că el e bolnav, sau lasă că el are nu știu ce, lasă că el nu poate, e mic, lasă-l, nu-l chinui, sau, și nu-l mai tratează cu normalitate. Și asta e cea mai mare greșeală, dacă mă întreb pe mine, să începi să îl tratezi altfel. Pentru că noi avem pretenția ca societatea să fie deschisă, să integreze, să înțeleagă, dar noi, în bucățica noastră, nu facem asta. Și atunci, asta vreau să se înțeleagă. Să se plece de la această deschidere a părinților, în care copilul să nu mai fie privit prin lentilele diagnosticului, ci să fie privit prin lentilele iubirii. Ok, în acest moment, copilul meu poate să-și facă patul? Ok, îl pun să-și facă patul. În acest moment, copilul meu poate să își strângă farfuria? Lasă să strângă, nu e niciun fel de problemă. Exact asta, tot așa. În această dimineață ni se explica chestia asta. Mami, când începe copilul, mami, ridică-mă. Dacă în Anglia face chestia asta, zis, o să stea acolo toată ziua și o să se uite la tavan. Pentru că el poate să se ridice. Absolut. Lasă-l să facă, exact. Și încurajează-l să facă lucrurile pe care poate să le facă. Da, pentru că studiile psihologice se atestă singur asta. Copiii care au responsabilități în casă sunt viitorii adulți de succes. Plus că îl ajută și pe partea asta de... De mișcare. De mișcare, categoric. Da, de mobilitatea lui. Da, așa este. Bun. Ionuț, eu îți mulțumesc pentru această întrevedere frumoasă, plină de informații. Eu îți mulțumesc foarte mult că mi-ai dat posibilitatea să vorbesc în fața privitorilor tăi. Și sunt convinsă că o să ne mai vedem. În calitate de părinte, menționez, da. Adică dacă am spus ceva medical mai puțin exact, n-aș vrea să fiu judecat pentru asta, deci sunt în calitate de părinte, de părinte. Sigur. Care luptă și care încurajează și pe ceilalți părinți să se exprime. Și să nu renunțe la luptă. Să nu renunțe la lupte, să stai informați și să caute soluții. Pentru că împreună sunt sigur că o să reușim să învingem și această afecțiune. Exact despre asta este vorba. Cred că ceea ce e important să reținem din acest podcast, din această întâlnire cu Ionuț, este asta. Nu rămâneți singuri. Căutați să vă integrați în comunitățile care există deja sau formați-vă propriile comunități. Important este să înțelegeți că pentru a ajunge cât mai departe, nu e necesar să o faceți singuri, nu puteți să o faceți singuri, o puteți face doar împreună. Familia poate fi lărgită, scuză-mă pentru intervenție, da? Suntem toți o familie și ne putem ajuta, ne putem oferi suport. Asta este Așa foarte este. Important. Și este nevoie de tot satul să crești un copil. Absolut. Și mai ales un copil. Oamenii de acasă care nu au un copil cu un astfel de diagnostic ne pot ajuta sau pot face un lucru mai bun dând share acestui podcast, să ajungă la cât mai mulți oameni. Exact. Asta e cel mai important. Informația să ajungă cât mai departe. Eu nu ți-ți mulțumesc încă o dată și mulțumesc. Abia aștept să ne revedem. Până data viitoare, dragii mei, nu uitați să rămâneți motivați, să rămâneți împreună, pentru că doar împreună putem să spunem da, putem. Rămâneți cu bine!